Salut și bine ați la un nou minut episod. De data aceasta suntem aici cu Ianis. Salut! Și o să ne jucăm Roblox, nu știu cea, Natural Disaster sau cea genul. Și stați pe canal pentru că o să apare multe episoade și live-uri. Azi o să fim live la ora, nu știu, pe acolo, pe la, nu știu, încă nu m-am hotărât. Bine, azi, adică ieri, s-ar putea facem live în fiecare seară. Așa că dacă postez videoclipul ăsta marți, probabil că facem și marți un live. Deci tot pe acolo, undeva pe la 6-5 pe acolo, încă nu ne-am hotărât, ok? Dați acolo multe like-uri și multe subscribe-uri să vedem susținerea voastră și efectiv sunteți genial. La ultimul live am avut extrem de multe vizionări și 5 like-uri. Ceea ce n-am avut atâtea like-uri de... Nu știu la ce episod, că m-am uitat. Că m-am uitat să văd, nu știu la ce m-am uitat, nu prea știu la ce m-am uitat. Că nu mi-apărea live-ul și de-astea. Și am zis să mă uit ăsta ce se întâmpla, nu știu ce. Și am văzut că n-am avut de foarte multe atâtea like-uri, așa că vă mulțumesc enorm și haideți să dăm drumul la episod. Suntem pe Roblox, dacă n-am mai zis asta. Asta e Anis, de aici. Da. Și să vedem ce se întâmplă. Mie nu mi-apare. Nu știu, mi sunt făcut ecranul cu ceață. Da, așa e și la mine, da. Imediat vine din... Hai să vedem. Mamă! Asta e de-aia furtună de zăpadă. Stăm aici. Da, stai aici în casă, dar ai grijă că intră oarecum zăpada prin casă, știi? Geam. Mamă, pe sus. Dar vezi că se facă casa puțin așa albă și te apropii de alea, partele albe. Okay. Dacă le vezi, că nu se prea văd. Da, le văd. Dar să mă fac și eu de la în spate. Nu știu dacă se aude, deci cred că se aude. Vai, ăsta aproape mort. Că nu știu cum să stau aici, stați 2 secunde să pun și eu mai aproape. Sper că se aude aneze și se aude, mă gândesc. Am murit. Ai murit? Da, am murit eu. Și podeaua, dacă e albă. Da, și podeaua. Deci cred că de acolo ai murit tu, nu? Nu știu exact, că intra oarecum prin geam. Ăla e albul de din soare sau cum ar fi, nu știu pe jocul ăsta. M-am prins. Tocmai vreau să zic că sunt full, dar nu sunt full HP. Deci o să postăm multe videoclipuri și live-uri săptămâna aceasta și o să vedem noi ce o să mai facem în continuare. Dar săptămâna asta stați geană pe canal pentru că vor apărea videoclipuri bombă și astăzi, adică ieri. Fiecare seară să facem live. Păi da, ori în fiecare seară, ori așa și așa, nu știm încă. Dar ieri, pentru că apare marți, cum ar fi luni, o să apară un live super bombă, adică o să apară un live super bombă, o să fim 3 oameni, nu vă zic atât mai mult, nu vă zic mai mult. Vă pot zice doar că și Ianis o să apară. Și încă cineva, o să zic, atâta vă zic. Ne vedem la live. Așa. Ok, haideți să așteptăm aici următoarea mapă. La școală, ok. La școală, e ok. Așa, mamă, mă duc direct sus, se poate oare? Da, dar numai un etaj are. Păi va fi mai greu, nu știu. Să vedem ce se va întâmpla aici. Mamă, nu prea am full HP. M-a învățat odată ceva, schemă cineva pe live. Da, am uitat să fac, să ai episodul, da. Dacă n-am full HP să mă arunc ăla, să mă arunc jos. Să am full. Ok. Așa, bun. Haideți să vedem ce se va întâmpla și de data aceasta. Ia-te pe toți aici. What? Ok. Unde ești? Mama, acid, acid. Uite, te văd. Acid. Vai de acid. Ai grijă. La ultimul etaj, vină la ultimul etaj. Sunt la ultimul etaj. Adică la parter. Nu, mai bine, nu la ultimul etaj, că pică... La parter. La parter. Am un pic de lag, dar mă descurc unde ești. Eu sunt într-o clasă aici jos de tot. Uite, ți-am văzut pălăria. Uite, te văd în spate, aici. Da, hai. Aici, stai aici, că am mai jucat mapa asta și e bun loc aici. Vede că mă ce lag am. Ok. Nu mi zice așa, mulți lag. Ce cu asta de sus? Asta o să cadă?
Da, da, aveți, dacă se fac așa gri, nu sta. Adică n-am lag mereu, dar câteodată am lag. Și nu înțeleg de ce. Ai grijă, ai grijă, hai stai aici, unde nu s-a gri. Dar vezi că se fac. Păi astea s-a lag gri, nu? Din față. din fața mea. Da, da, să nu stai aproape de ele. Și ai grijă la tavan, că o să da, cadă. și la tavan, și la tavan. Da, bun, deci cred că o să ne descurcăm și o să rămânem în viață amândoi. Chiar dacă am puțină viață, trebuie să ne descurcăm. Am aici pe Iani lângă noi. Fugi. Lasă, rămâne tavanul. Fugi. Stai aici, da, ai grijă că și pe aici sunt multe. Și dacă-s verzi, deja poți să cadă, ai grijă. Am spus cine este. Pino. Deci Asta nu a două... fost așa grea. Se poate numi arene astea, nu? Două arene câștigate. Pentru mine, runde, da, se poate, de fapt, da, runde. Că nu s-are hărți și na, și la fiecare hartă, nu chiar, adică ne dă un dezastru random. Ok, deci două runde câștigate, să vedem dacă asta va fi câștigate și nu prea știu harta, ba da, o știu cu mașini și putem lua mașină, nu? Da. Putem lua mașină. Nu mai știu cum conduceam. Hai să vedem. Uite mă, conduc mașina. Hai că și eu conduc. Ia uite-l, bă, ori blocat ăștia drumul. Eu sunt în spate, eu sunt cu asta portocalie. Da, eu sunt cu asta galbenă. Iau pe dincolo, eu mă duc pe la celălalt start. Mă duc pe la celălalt start. Bă, tot, deci nu pot să virez. Da, nu prea pot să virez. E greu să virez. Dar oprit ăștia drumul pe aici și na. Da, eu mă duc pe dincolo să vin în față, poate. Depinde dacă pot să... Da. Nu o să mai ajung. Lasă, o să mă opresc aici. Hai să ne apărăm. Ce este, ce? O, nu. Ai de-asta inundație, cred. Aoleu, hai să o sus de tot. Știu. Da. Inundație. Cum urc sus? Pe aici au urc sus, nu, mă prins apa. Pe mine nu. Da, se dărâmă prostia asta, nu! Da, eu sunt mort. Eu sunt în apă. Deci nu pare că ești în apă, dar sunt în apă. Da. Deci, băieți, tocmai cine a lăudat că am câștigat 2 runde și de că am pierdut-o pe a treia. Nu cred. Bă, sincer, fain jocul. Chiar e foarte fain jocul. Nu că nu l-aș ști până acum, dar îl știam, dar nu prea am jucat pe live și pe picare. Da, practic nu știu ce, după mine nu aș da update-uri, nu știu ce update-uri se fac. Da, nu, puteai să... Dezastre noi. Da, dezastre adevărat, se poate pune, dar în rest nu cred că are ce. Poate hărți și dezastre, dar în rest nu știu, altceva nu cred. Adică eu n-aș băga altceva în afară de hărți și dezastre. Că rest n-are ce să mai fie. Hai să vedem. Mamă, racheta. Repede, deci dacă ne ducem repede la rachetă. Hai repede la rachetă. Uite-l pe Cani. Da, se îngrămădesc prea mulți la rachetă. Da, pică prostia aia și... De ce o picat, bă? De ce o picat? Nici eu nu știu. Și joc ăsta de ceva timp și tot nu pot să explic de ce pică. Oare poate să intre doar câțiva oameni să zicem că nu poate să țină mai mult? Nu, dar dacă deja au atins... Sau are aici, uite, cred că de aici i-or pus. Oh, nu. Nu. Hai în clădire, mai jos puțin. De ce? Au! Da, că și-am rămas aproape mort eu. Aflați, dar pe mine m-au împins sus, așa, wow. Știi care era faza? Că eram foarte sus și am murit intrat unul fix în etajul meu și m-a aruncat. Și am murit aproape toți, serios. Da, eu nu, adică am foarte puțină viață, dar... Hai, Anis, câștigă pentru mine. Foarte puțină am. Stați că revin, mi le-am dat. Așa, bun, că uite ce. Zisă asta.
Ce-ați făcut? Ați scășat? Nu. Ai, acolo. Am foarte puțină viață. Hai să ne uităm aici. Nu știu, nu poți să-mi dai spectate sau ceva. Păi, după cum știu eu, nu cred. Da, uite aici. Da, dacă mă vezi de acolo din tur, eu sunt la ultimul etaj de la turnul ăsta de aici, de pe Nu mapă. prea te văd. Da, nu mă vezi, dar sunt aici în ultimul etaj. Dacă... Ok. Vezi că sar un pic, dacă o vezi. Sunt aici jos de tot. Sub asta, sub turnul ăla de lansare. Ui, câștigat! Băi, Ianis, s-a câștigat Ianis, da. Multe like-uri acolo pentru Ianis. Câte le-ai câștigat? Fu. O mamă, câtă viață Da, uite, are! dacă mă vezi, uite câtă viață am. Câtă viață are! Aruncă-te să nu ai atâta și la data viitoare. Repede, repede, repede. Mamă, câtă viață! Dacă Atât am încep... scăpat, deci Dacă... ăsta m-a aruncat de pe turnul ăla. Mă, Dar nu mă băga pe mapă. M-a băgat. te bagă numai... Mamă, ce e asta? Nu-mi place. Știu Mă duc mapa sus, asta. mă duc sus. Știu mapa. Parcă văd chiar e același lucru și să coborâm tot jos. Uite, unii vor Eu nu rămas. mă duc până în vârf, stau mai aici. Eu mă duc până în vârf. Nu, mai stau pe aici, cred că ar fi mai bine. Dar nu știm ce e, că poate e ceva mai nașpa și... Păi da, dacă e ceva mai nașpa, coborâm jos repede. Că da, rezistăm noi, că suntem buni. Dar nu mai știu ce dezastru pe ce de mai... Ce dezastru mai pică pe partea asta. Nu suntem chiar buni, dar Tsunami. Tsunami. Sus. este, băi, este, era sigur că să nici este. Da, vezi că o să se cam dărâme clădirea, cred că la un moment dat. Bă, vină încoace, că trebuie să mă... Urcă-te pe capul ăla și urcă-te și tu sus. Da, dar vezi că o să se dărâme. Puțin, știi? Da. Eu nu mă duc chiar sus, eu mă duc mai jos. Nu știu ce mă duc și știu unde mă duc, Rămân aici. Ba nu aici. Ba ce pe undeva, cealaltă. Ce-am de stau pe aici. Cealaltă. O să rămân și eu pe aceea. Rămânem împreună aici și să Ai de vedem. capul meu! De ce n-am rămas noi sus? M-a băgat prin hartă. Ianis să rămânem sus. Ți-am zis, partea de sus n-are nimic. Deci, atent, deci dacă n-are nimic, partea de sus. Ianis! N-avea nimic aparte de sus. Vai. N-are nimic. Am crezut că o să cadă, că dacă am mai jucat eu o mapă în care a căzut ăla. Trebuia să te ascult pe tine. Hai, nu cred. Mamă. Nasol, bă. Doar Rainbow Man. Hai să fie Rainbow Man. Uite, că și gata, singur. Later am deja. Da, nu știu. Nu am reușit să merg. Uite-mă pe mine. Nu, asta nu știu ce mapă e. După nume. Știu. Știu că am jucat-o. Asta. După nume nu le prea știu, dar așa... Dar cred că eu le știu. Dar nu știu ce e și... E doar când... Poate să fie un dezastru în care trebuie să stai aici. Opa, ce s-a întâmplat? Bă, nu pot să urc. Stai... Nu pot să Du-te în market. Oh. E furtună de nisip asta. Și nu mai țin de ceea ce. E ca și ea de zăpadă aproximativ, cred. Deci, da, bă, da, știu. Da, asta trebuie să fie în casă. Da, asta, acoperiți. Uite, vezi? Au. Unde ești? Eu sunt în market, eu. Și eu, dar unde? Mai exact, în market. Păi... Opa. Uite. Da, vezi. Ce faci? Nu te du acolo, că acolo unde e mai închis. Vai, mamă, de ce de ciudat rău. Da, Deci- se cam duce marketul. Rip market.
Nu ai full viață. Ba da, ba nu prea. De ce? Nu știu, cred că te-ai dus din caz că te-ai dus afară. M-am împins și nu știu de ce. Vezi că scade multă viața asta. Vezi că se cade tavanul. Ai de capul meu. Te-am și eu puțin. Și nu! Serios, au căzut astea peste mine. Care erau șansele? Deci mă duc după un raft de ăsta și a căzut peste mine. Serios? Da, uite, și am puțină viață. Șanse foarte mici, mă gândesc. Ne-am dus, Janis, ne-am dus. Nu chiar, nu chiar, încă nu, încă nu. Nu. Eu m-am dus. Bă, nu cremă. Vai. Nu! Așa m-am Bă, ce mă enervează, mă, și nu cred că mai era de mult. Bă, nu cred. Nu cred. Ai, o secundă dacă mă... Băi, nu mă mai eu, băi, nu mai pot. Îmi face mult nervi. Deci nu cred așa ceva, tocmai ziceam că e foarte fain jocul. Da. Na. Vai, mamă. Cum a fost ora asta. Da, și am uitat să vă zic, stați pe canal pentru că vor apărea niște clipuri foarte, foarte faine și, Dar le-ai zis deja, le-ai zis. și distractive, nu, vreau să știi tu despre ce vorbesc. Am găsit un joc în care o să jucăm 4, adică 3, că nu avem încă o persoană să jucăm 4, dar stați pe canal pentru că o să jucăm în 3 și o să fie foarte distractiv. Sau cel puțin a fost când atunci am fost noi. Când o să filmăm? O să vedeți, mai nu-ți o rachetă. Și eu. Și eu am arăt. Eu. Haide. Și eu sunt în rachetă. Pe unde ești? Și eu încerc să mă duc sus. Am ajuns. Bă, mi-a luat cineva locul. Eu stau aici, hai aici cu mine. Eu stau pe scaun dacă mă vezi. Da, dar vreau să mă... Aici. Așa, bun, îmi bag la scaunul ăsta. Uite, poți să vii cu mine pe scaun. Mai sus un pic. Pic deasupra ta. Ce face? Vii cu mine aici? Fulgere. Uite. Pe noi suntem buni. Eu sunt aici jos, mai jos puțin. Hai ești tu cu o scară mai mult. Băule. Ia uzi, hai că am cobor și eu la tine. Eu nu știu de unde mi-a luat viața. Da, știu dacă cazi. Da. Vezi că mi-a dat damage furtunul. Bun. Acum o să așteptăm și... Mamă, ce braț are. Și sperăm că o să câștigăm. Ce braț? Brațul tău! Da, se băguiește la tău. E adevărat. Evident că se băguiește în al meu, dar nu-l văd doar pe al tău. Aoleu, Ianis, e un semn bun? E un semn bun? Nu. Cred că ne poate trăzni. Las că noi suntem albaștri. Ne confundă cu cerul. Hai că da. Este un nimic, mă uit. Să ne vedeți voi unde stăm noi acum. Am văzut de sus toată harta cum ar fi. Am câștigat. Bravo. Vai de cap. Deci am câștigat. Ei. Bun, și o să... Da, de ce nu ne bagă? Și am vrut să vă mai zic că cu siguranță o să găsim și alte jocuri distractive pentru voi care o să le jucăm tot pe episod. Eu sunt aici pe ăsta verde și n-am murit. Eu spun, bă, pe mine m-au lăsat aici. Deci, Și pe mine. nu, da, eu nu. sunt viu. Bă, nu-i corect, eu nu mai am viață acum. Și da, la ce am rămas? Da, o să găsim multe alte jocuri distractive pe care o să le jucăm tot pe videoclipuri. Păi da, nu pe Roblox, vreau să zic. Am murit pentru că am căzut, că aveam atâta viață. Deci jocul ăsta e plin de bug-uri, man. Deci, sigur, cu siguranță. Aia care, că n-am murit atunci, aia a fost bug, da. Da, bă, frate, m-a lăsat, ăsta nu a fost bug când am rămas aici în loc să mă teleporteze? Unde ai rămas? Ba da, asta. Și am rămas cu atâta viață, Iani, am rămas cu atâta viață și am căzut din greșeală și am murit. Da, și eu am murit. Mamă, deci de-abia aștept să facem, să
filmăm videoclipul ăla, că o să fie foarte interactiv, mă gândesc. Și astăzi, duminică, o să mai facem un live mai de seara. Da, da, zi duminică, am uitat. Da, chiar. Am uitat. O să facem un live care v-am zis, o să e cu un invitat special, care deja vă așteptați, mă gândesc. Aia că vreau să vă văd acolo pe live toată comunitatea și să suntem iar la fel, cum a fost și data trecută cu Răzvan acolo pe comentarii. Bun, să foarte mult pentru susținere. Și haideți să vedem câte like-uri să putem face la live-ul acesta. Deci dacă facem mai mult de like-uri, sunteți genial, efectiv. Efectiv, sunteți genial. Și nu uitați, dați și de subscribe și clopoțelul pentru că, nu știu, mi se pare interesant jocul ăla care l-am găsit. De-abia știu să-l filmăm. Așa că să-mi scrieți părerea voastră în comentarii dacă o să vă placă când o să-l postăm. Și să ziceți dacă vreți să mai căutăm alte joculețe de genul. Pentru că mai sunt. Nu, stai, am uitat că am murit. Și cu siguranță mai sunt multe jocuri pe ăsta. Deci 100% să mai găsim alte jocuri. Doar dacă vreți și văd susținerea voastră. Și vreau pe live, să vedem acolo pe live cum vă descurcați, dacă cu susținerea. Să vedem, vă întreb și pe live dacă o să vreți să găsim alte jocuri. Pentru că deja devine un pic plictisitor doar aceleași jocuri, să le repetăm. Așa că face vreo 2-3 episoade cu jocul ăla, cred, zic. Da. Ca să avem și cu acele jocuri. Sau dacă jucăm Roblox, de exemplu, să facem câte un episod cu un joc. Da. Deci există joculețe care le putem instala sau există jocuri pe Roblox. Și o să le testăm pe ambele. Pe Roblox nu o să jucăm, o să jucăm doar 2. Și pe rest o jucăm doar în 3. O să vedeți voi mâine cu cine jucăm doar 3. De fapt, azi pe live doar 3. Și în continuare noi o să găsim jocuri dacă vă place și vă susținerea voastră acolo. Deci o să ne vedem și pe live. Azi va fi foarte, foarte tare și foarte caterincă. O să ținem live-ul minim 2 ore, zic eu. Nu știu acum. Sau o oră jumate, măcar o oră jumate pe acolo. Va fi bombă acolo, bombă și o să jucăm poate și un Roblox mai acolo. Nu știu. Depinde acum. Poate jucăm mai multe. Acum să vedem... Mamă, mi-a picat direct în cap. Te-am văzut. Oh, da. Oh, acid. Tu zic acid din greșeală. Loc de acid. Vezi că o să cam mori acolo. Sau? Nu mori eu? Aici nu mori. Bă, ajutor. Unde ești? Eu sunt aici la caserie. Mamă. Nu ești la caserie. Am fugit, adică că... Adică capul meu, deci... Mi-a picat sigla de asta în cap. Bă, eu nu pot să mă ascund nicăieri. Bun, aici cred că o să stau. Mamă. M-a nimerit. Stai după copaci, că după copaci... Dacă ajung afară, stau după copaci, stai liniștit. Bă, dar nu cred tot. Tot se face așa. Am stat după copaci. Am murit, eu. Deci dacă ai vedea câte... Nu mai am. Și de capul. Băi, bombă jocul. N-ai ce să zici, dar că... Acel moment când pierzi din momente stupide, pentru că deja am 2, nu este atât de bombă. Nu cred că au supraviețuit foarte mulți oameni. Pot să zic foarte mulți pentru că... Stai un pic. De cât timp filmăm? De vreo 20 de minute. Cred că imediat ar trebui să oprim episodul. Da, mai jucăm câteva runde. Că, na, e fain. Da, e ok. Hai să dăm ultima tură, că sunt curios. Sunt curios ce pică iarăși. Și nu mai ascult pe mine de data asta. Vedem noi acum. Asta. Da, asta. Fai. Să nu fie thunderstorm, că atunci nu e ok în sus de tot. Opa, s-a întunecat. Bă, ai grijă.
sunt întunecat, dar nu, cred că așa e de la clădire. Furtună. Furtună. Nu e întunecat, se pare de la geamuri. Serios, mă? Da, du-te mai sus puțin, să vezi. Nu e întunecat. Mă păcălești. Nu. Bă, dar chiar, bă, dar cum să fie de la geamuri, mă? O, nu. Foc. Sus de tot? Nu știu, pentru că focul o să ardă tot pe aici și s-a mai întâmplat să ardă baza prima dată și să cadă turnul. Știi, sau clădirea. Și nu vreau să mă risc, așa că eu încerc să... nu mai pot să mă duc afară, vreau să mă duc jos afară. Eu aici stau, aici stau. Da, hai sus. Sus de tot? Sau nu, eu mai găsit o șansă să plec afară. De ce, de ce vrei să mă ieși afară? Am murit, cam. De ce a murit? Că s-a dărâmat toată clădirea. Nu de aia. Am murit din o cauză. Aici trebuia să stăm afară. Hai de capul meu, deci... Da, bă, aia e. O să continuăm, poate o să mai jucăm acest joc mai pe viitor. Dacă vedem că... Dacă avem multă like-uri, susținere și multe like-uri. Și haideți să subscribe, da. Hai să vedem dacă putem face și noi măcar câțiva subscriber noi. V-am mulțumit foarte mult. Mai multe like-uri ca de obicei, mai facem jocul ăsta. O să mai facem acest joc și mult mai multe jocuri și vă promit eu că o să jucăm mai multe jocuri în 3 și în 2, dar și în 3, mai multe, nu alea care le vedeți obișnuit. Deci vă promit eu că o să caut. Pentru că deja cred că am ceva în cap, așa că nu uitați să dați butonul de like, să scrieți în comentarii dacă vreți să găsesc mai multe jocuri. Și haideți cu butonul de like, haideți repede și noi ne auzim următorul videoclip. Eu am fost Alex, alături de Anis. Pa, pa. Și ne vedem data viitoare. Pa, pa!